Vânzare fără pierderi. Ghid rapid pentru proprietarii de apartamente din București. Introducere. De ce vânzarea unui apartament ajunge să fie stresantă și cum poți recâștiga controlul? Aceasta este o carte scurtă și clară. O poți citi în aproximativ 15 de minute, dintr-o singură bucată. Nu are explicații lungi, nu are teorie inutilă și nu te va obosi. Scopul ei este simplu: să-ți aducă rapid claritate și un plan ușor de urmat. Dacă ai ajuns aici, probabil te gândești să vinzi sau să închiriezi un apartament în București și simți că lucrurile sunt mai complicate decât ar trebui să fie. Ai auzit prea multe păreri. De la agenți, de la prieteni, de pe internet. Unii spun așteaptă, alții vinde repede. Unii spun că prețurile cresc, alții că urmează un blocaj. Și între toate aceste voci, rămâi tu, nesigur, tensionat și cu o teamă clară în minte. Dacă pierd bani? Poate te întrebi dacă prețul tău e prea mare sau prea mic. Poate nu știi ce merită să repari și ce e pierdere de timp. Poate negocierile te consumă mai mult emoțional decât ai recunoaște. Sau poate simți că fiecare decizie greșită te-ar putea costa mii de euro. Dacă te regăsești în aceste gânduri, ești exact unde trebuie. Această carte nu îți promite miracole și nu te tratează ca pe un începător sau ca pe un investitor expert. Te tratează ca pe un proprietar normal, care vrea să ia decizii bune, să evite greșeli scumpe și să iasă din proces cu liniște, nu cu regrete. Vei învăța cum să vezi situația ta mai clar. Cum să separi emoțiile de deciziile financiare. Cum să faci pașii corecți, în ordinea corectă. Și cum să ajungi la un rezultat care să te facă să spui: am făcut lucrurile bine. Cartea este construită ca un drum simplu. Pleacă de la confuzia și stresul inițial, aduce claritate, apoi te duce spre acțiune, încredere și, în final, o decizie asumată. Nu trebuie să știi nimic dinainte. Nu trebuie să fii bun la imobiliare. Trebuie doar să fii dispus să faci următorul pas corect. Dacă, pe parcurs, simți că ai nevoie de ghidaj personal sau de o a doua opinie calmă și profesionistă, există și opțiunea de a apela la Holt & Langford, ca sprijin suplimentar, atunci când vrei, România. Holt Langford. Com. Gândește-te la asta ca la o plasă de siguranță, nu ca la o obligație. E această carte pas cu pas. Sublinează. Oprește-te unde simți nevoia. Revino. Nu e o cursă. Dacă există măcar o parte din tine care vrea să meargă mai departe cu mai multă claritate și mai puțin stres, întoarce pagina. Drumul tău începe acum. Capitolul 1. Ceața din capul proprietarului. Greșelile invizibile care te fac să pierzi bani înainte să pui anunțul. Mihai a pus anunțul de vânzare într-o seară de duminică. 2 camere în drumul Taberei, bloc din 84, etaj 4. A ales prețul după instinct. Se uitase la câteva anunțuri similare și a mai adăugat puțin, ca să aibă de unde să lase. După 2 săptămâni, telefonul tăcea. După o lună, începuse deja să se întrebe dacă nu greșise ceva de la început. Povestea lui este foarte comună. Mulți proprietari nu pierd bani pentru că apartamentul lor nu e atractiv, ci pentru că pornesc la drum cu mintea plină de zgomot. Emoții, presupuneri, sfaturi contradictorii. Toate se amestecă și duc la decizii slabe. Primul pas nu este să schimbi anunțul. Este să-ți limpezești gândirea. Când vrei să vinzi un apartament, mintea începe să combine lucruri diferite. Cât ai investit, ce ai auzit de la alții, ce speri și ce te temi. Toate ajung într-un singur preț și într-o singură decizie. Aici apar blocajele. Primul lucru util este să separi emoțiile de realitate. Apartamentul tău are valoare pentru tine, dar cumpărătorul îl vede ca pe o opțiune între multe altele. Asta nu înseamnă că trebuie dat ieftin. Înseamnă doar că deciziile trebuie luate cu capul limpede. Un alt proprietar spunea: nu pot să-l dau sub suma pe care am investit-o. E un gând normal. Dar piața nu funcționează pe bază de investiții personale, ci pe comparație. Cumpărătorii se uită la alternative, nu la povestea din spatele apartamentului. Al doilea pas este să reduci zgomotul informațional. Agenți cu opinii diferite.
vecini care știu ei, articole alarmiste, grupuri online. Nu toate sunt greșite, dar puse la un loc creează confuzie. Alege maximum 2 surse de informare și ignoră restul. Claritatea vine din selecție, nu din acumulare. Al 3-lea pas este să-ți stabilești un reper personal. Nu un preț încă, ci o direcție. Răspunde sincer la câteva întrebări simple. De ce vreau să vând acum? Cât de repede am nevoie să finalizez? Cât de flexibil pot fi fără să mă simt forțat? Răspunsurile tale vor ghida toate deciziile următoare. Mulți proprietari pierd bani pentru că pornesc cu un preț ales emoțional. Așteaptă momentul perfect care nu vine. Schimbă strategia la fiecare feedback. Se compară obsesiv cu alte apartamente fără context. Toate aceste greșeli au aceeași rădăcină, lipsa unei direcții clare. Dacă simți că ai nevoie de o discuție calmă pentru a-ți valida situația și opțiunile, poți apela, dacă dorești, la Holt & Langford ca sprijin opțional, România. Holt Langford.com. Uneori, o perspectivă externă aduce rapid ordine în gânduri. Înainte să mergi mai departe, fă acest exercițiu simplu. Notează motivul real al vânzării. Scrie ce te îngrijorează cel mai mult. Definește ce ar însemna pentru tine o vânzare bună, nu perfectă. Apoi verifică. Iei decizii pe bază de fapte sau de emoții. Reacționezi la fiecare opinie sau urmezi o direcție. Cauți siguranță sau confirmare. Nu trebuie să ai toate răspunsurile acum. Este suficient să vezi mai clar decât ieri. Odată ce ceața începe să se ridice, apare următoarea întrebare faierească. Care este, de fapt, prețul corect al apartamentului tău? Despre asta vorbim în capitolul următor. Capitolul 2 e adevărul despre preț. Cum stabilești valoarea corectă fără iluzii și fără reduceri dureroase? Elena a primit primul telefon la 2 zile după ce a pus anunțul. Apoi al 2-lea. Și al 3-lea. Toți întrebau același lucru. Prețul e negociabil? După prima vizionare, cumpărătorul a spus direct: e frumos, dar sunt altele mai ieftine. Elena a închis ușa și a rămas cu o senzație neplăcută. Oare ceruse prea mult? Sau prea puțin? Prețul este, de departe, cea mai emoțională decizie din tot procesul. Nu pentru că ar fi complicată tehnic, ci pentru că atinge direct orgoliul, siguranța și frica de a pierde bani. Vestea bună este că prețul corect nu se ghicește. Se construiește. Primul pas este să înțelegi ce înseamnă preț corect. Nu este cel mai mare preț posibil și nici cel mai mic. Este prețul la care apartamentul tău poate fi vândut într-un timp rezonabil, fără stres și fără reduceri repetate. Prețul corect stă la intersecția 3 lucruri. Ce există acum pe piață? Ce caută cumpărătorii reali? Ce-ți permiți tu, ca proprietar, din punct de vedere al timpului și flexibilității? Al 2-lea pas este să te uiți la anunțuri cu ochi critici. Anunțurile nu arată ce s-a vândut, ci ce încearcă alții să vândă. Unele vor rămâne luni întregi online. Altele vor dispărea rapid. Diferența contează. Când compari, caută apartamente în aceeași zonă sau cartiere foarte apropiate, cu suprafață și compartimentare similare, în blocuri din aceeași perioadă, aflate la etaje comparabile. Nu te lăsa păcălit de poze frumoase sau descrieri optimiste. Întreabă-te: dacă aș fi cumpărător, de ce l-aș alege pe acesta și nu pe al meu? Un proprietar spunea: toate din zonă sunt peste prețul meu, deci sunt bine. Nu neapărat. Dacă sunt toate la vânzare de mult timp, piața deja a răspuns. Al 3-lea pas este să lași spațiu pentru negociere, dar cu sens. A pune un preț mult prea mare ca să ai de unde să scazi funcționează rar. De cele mai multe ori, îți alungă cumpărătorii serioși și te lasă doar cu cei care vor reduceri mari. Negocierea sănătoasă pornește de la un preț credibil. Greșelile frecvente apar când prețul este stabilit după investiții personale, nu după piață. Se copiază orbește prețul vecinului.
Se schimbă prețul des, fără o strategie. Se confunde interesul inițial cu cererea reală. Un preț bun nu înseamnă că nu vei negocia deloc. Înseamnă că vei negocia de pe o poziție calmă, nu defensivă. Dacă simți că ai nevoie de o a doua opinie echilibrată sau de ajutor în interpretarea pieței, Holt & Langford pot fi un sprijin opțional, atunci când dorești. Romania. Holt Langford. Com. Uneori, o privire din afară elimină rapid îndoielile. Înainte să mergi mai departe, fă aceste lucruri simple. Notează 3 apartamente comparabile reale. Observă de cât timp sunt la vânzare. Întreabă-ți sincer unde se poziționează al tău. Decide ce este mai important pentru tine, timp sau preț. Reține, prețul nu este o etichetă fixă. Este un instrument. Folosit bine, te ajută. Folosit emoțional, te blochează. Odată ce ai un preț clar și realist, următoarea întrebare apare natural. Ce vede, de fapt, cumpărătorul când intră în apartamentul tău? Despre asta vorbim în capitolul următor. Capitolul 3. Apartamentul care se vinde singur. Ce contează cu adevărat pentru cumpărători și ce schimbări mici aduc impact mare. Când a intrat primul cumpărător, Ioana și-a dat seama imediat că ceva nu era în regulă. Vizitatorul a zâmbit politicos, a făcut 2 pași în living și a spus: "E ok, dar parcă e cam întunecat." După 10 minute, vizionarea s-a încheiat. Nu a mai sunat nimeni înapoi. Ioana era convinsă că apartamentul ei este bun. Și avea dreptate. Doar că nu arăta bine pentru un străin. Mulți proprietari cred că vânzarea ține de noroc sau de piață. În realitate, de multe ori ține de prima impresie. Iar prima impresie se formează rapid, uneori în primele 30 de secunde. Cumpărătorii nu caută perfecțiune. Caută claritate. Vor să înțeleagă ușor dacă se pot vedea trăind acolo. Primul pas este să privești apartamentul ca și cum nu ar fi al tău. Fără amintiri. Fără atașament. Doar cu ochi practici. Întreabă-te. Este luminos sau pare aglomerat? Este ușor de parcurs sau plin de obstacole vizuale? Transmite ordine sau haos? Nu este vorba despre renovări mari. De cele mai multe ori, micile ajustări fac diferența. Al doilea pas este să eliberezi spațiul. Prea multe obiecte micșorează camerele. Prea multe culori distrag atenția. Cumpărătorul trebuie să vadă spațiul, nu stilul tău personal. Un proprietar spunea: "Dar așa arată casa mea." E adevărat. Dar în timpul vânzării, apartamentul nu mai este acasă. Este un produs temporar, prezentat pentru evaluare. Ce ajută aproape întotdeauna? Ordinea vizibilă, mai puține obiecte, suprafețe libere. Lumină naturală, perdele trase, becuri funcționale. Miros neutru, aerisit bine, fără parfumuri puternice. Mici reparații evidente, mânere, prize, uși care scârție. Al treilea pas este să pregătești vizionarea, nu doar apartamentul. O vizionare bună nu este o plimbare grăbită, ci o experiență calmă. Lasă cumpărătorul să exploreze. Răspunde la întrebări clar, fără justifica excesiv. Dacă simți nevoia să te aperi, oprește-te. De obicei, spațiul vorbește mai bine decât explicațiile. Greșelile apar atunci când apartamentul este supraîncărcat de lucruri personale. Se încearcă mascarea defectelor evidente. Proprietarul vorbește prea mult. Se investește în renovări costisitoare care nu se recuperează. Nu trebuie să cheltui mult ca să vinzi bine. Trebuie să fii atent la ce vede și simte cel care intră prima dată. Dacă nu ești sigur ce merită schimbat și ce nu, o părere externă poate ajuta. Holt & Langford pot fi un sprijin opțional pentru a evalua ce contează cu adevărat, fără complicații inutile. Romania. Holt Langford. Com. Înainte de următoarea vizionare, fă acest exercițiu simplu. Intră în apartament după ce ai ieșit 10 minute. Observă ce-ți sare în ochi în primele secunde. Notează ce pare prea mult și ce lipsește. Repară doar lucrurile evidente și deranjante.
Apoi verifică. Este spațiul ușor de citit? Pare îngrijit și cherent? Ajută pozele din anunț sau creează așteptări false? Un apartament care se vinde bine nu impresionează. Convinge liniștit. Când spațiul este pregătit corect, negocierile devin mai simple. Cumpărătorul nu mai caută motive să scadă prețul, ci confirmării să meargă mai departe. Iar aici apare următoarea provocare faierească. Cum negociezi fără stres și fără să pierzi bani? Despre asta vorbim în capitolul următor. Capitolul 4, jocul negocierii, fără emoții, cum să porți discuții ferme și să păstrezi banii pe masă. Când a auzit prima ofertă, Radu a simțit cum îi se strânge stomacul. Cumpărătorul a spus calm, ne place apartamentul, dar nu la prețul acesta. Diferența nu era mică. Radu a zâmbit, a dat din cap și a spus că se mai gândește. După ce a închis telefonul, primul impuls a fost să accepte. Al doilea a fost să refuze categoric. Niciunul nu i s-a părut corect. Negocierea scoate emoțiile la suprafață mai mult decât orice alt pas din vânzare. Pentru mulți proprietari, nu este o conversație, ci o confruntare. De fapt, este doar o etapă normală a procesului. Primul lucru important de știut este că o ofertă mai mică nu este un atac. Este un început de dialog. Cumpărătorii testează terenul. Asta nu spune nimic despre valoarea apartamentului tău, ci despre strategia lor. Al doilea pas este să separi oferta de persoană. Nu negociezi cu un om care vrea să te păcălească, ci cu cineva care încearcă să cumpere în condițiile lui. Când reușești asta, discuția devine mult mai calmă. Un proprietar spunea, m-am simțit jignit. Am investit mult. Sentimentul este normal. Reacția impulsivă nu ajută. Al treilea pas este să intri în negociere cu limite clare. Nu trebuie să le spui din prima, dar trebuie să le știi. Care este suma sub care nu te simți confortabil? Care sunt concesiile pe care le poți face și care nu? Negocierea nu este doar despre preț. Uneori, alte elemente pot echilibra discuția. Termenul de predare, flexibilitatea la plata avansului, includerea sau excluderea unor obiecte, rapiditatea finalizării. Când prețul este bine poziționat și apartamentul pregătit corect, ai mai multă putere decât crezi. Greșelile apar frecvent atunci când accepți prima ofertă din frică, refuzi orice negociere din orgoliu, răspunzi pe loc, sub presiune, explici excesiv sau te justifici. Un răspuns simplu, calm și ferm valorează mult. De exemplu, înțeleg oferta, am nevoie de puțin timp să o analizez. Timpul este aliatul tău. Dacă negocierile te consumă emoțional sau simți că pierzi perspectiva de ansamblu, Holt & Langford pot fi un sprijin opțional pentru a te ajuta să păstrezi echilibrul și claritatea. România. Holt Langford. Com. Înainte de următoarea discuție, verifică. Știu care este limita mea reală. Pot explica poziția mea fără defensivă? Sunt dispus să negociez condițiile, nu doar suma? Las emoțiile să decidă sau faptele. Negocierea nu este un test de inteligență sau de forță. Este un proces de ajustare. Fiecare pas făcut calm te apropie de un acord bun. Când ajungi la o înțelegere care are sens pentru ambele părți, apare ultima întrebare importantă. Cum știi că este momentul potrivit să spui da și să închizi tranzacția fără regrete? Despre asta vorbim în capitolul final. Capitolul 5, decizia finală, fără regrete, când să spui da și când să spui nu și cum să închizi cu încredere. Când a primit mesajul final, Ana a rămas câteva minute cu telefonul în mână. Oferta era decentă, nu perfectă. Nu era suma maximă la care visase, dar era aproape. Termenii erau clari, cumpărătorul părea serios, actele puteau începe rapid. Și totuși, întrebarea nu îi dădea pace. Dacă mă aștept puțin și obțin mai mult? Acesta este momentul cel mai delicat din tot procesul. Nu pentru că nu ai informații, ci pentru că ai deja suficiente. De aici înainte, nu mai este vorba despre piață, ci despre decizie.
Primul pas este să înțelegi că nicio vânzare bună nu vine cu certitudine absolută. Dacă aștepți să fii 100% sigur, vei aștepta prea mult. Deciziile bune se iau cu suficientă claritate, nu cu perfecțiune. Întreabă-ți simplu: oferta aceasta respectă direcția pe care mi-am stabilit-o? Mă apropie de obiectivul meu sau mă ține pe loc? Dacă aș refuza, ce aș face diferit? Un proprietar spunea: am refuzat o ofertă bună și apoi am scăzut prețul. Regretul nu a venit din preț, ci din lipsa unei decizii asumate. Al doilea pas este să verifici semnalele de seriozitate, nu promisiunile. Un cumpărător serios comunică clar și constant. Acceptă pașii următori fără amânări excesive. Pune întrebări concrete, nu vagi. Are o logică în cereri, nu schimbă regulile des. Nu trebuie să interpretezi totul, doar să observi. Al treilea pas este să închizi mental procesul înainte de a-l închide oficial. Asta înseamnă să accepti că ai făcut ce ținea de tine, ai clarificat, ai poziționat corect, ai negociat calm. Din acest punct, decizia devine mai ușoară. Greșelile apar adesea când refuzi din frica de a nu pierde o oportunitate viitoare. Accepți din oboseală, nu din convingere. Mai ceri încă puțin timp fără un motiv clar. Te răzgândești după ce ai spus da. O decizie bună nu trebuie să fie entuziastă. Trebuie să fie liniștită. Dacă simți că acest ultim pas te apasă mai mult decât ar trebui, Holt & Langford pot fi un sprijin opțional pentru a te ajuta să vezi situația limpede înainte de semnare. România. Holt Langford. Com. Uneori, o confirmare calmă face toată diferența. Înainte să spui da, verifică. Oferta este în linie cu obiectivul meu inițial? Termenii sunt clari pentru ambele părți. Mă simt forțat sau împăcat? Dacă aș lua aceeași decizie peste o săptămână, ar fi tot aceasta? Când răspunsurile sunt suficiente clare, decizia nu mai este grea. Devine faierească. Închiderea unei tranzacții nu este un final brusc. Este o trecere. De la stres la ușurare. De la întrebări la concluzie. Dacă ai ajuns până aici, ai parcurs deja drumul cel mai important, de la confuzie la control. În paginile următoare, vom lega toate aceste etape într-o perspectivă simplă și clară, ca să pleci nu doar cu o vânzare încheiată, ci cu încrederea că ai făcut lucrurile bine. Încheiere, claritate, nu noroc. Vânzarea unui apartament nu ar trebui să fie un joc de noroc. Și, așa cum ai văzut în această carte, nu este nicio competiție de cine știe mai mult. Este un proces simplu, atunci când este parcurs în ordine și cu capul limpede. Ai început, poate, cu nesiguranță, cu întrebări, cu teama de a nu pierde bani sau de a lua o decizie greșită. Este normal. Aproape toți proprietarii pornesc de aici. Pe parcurs, ai făcut ceva important, ai pus lucrurile în ordine. Ai clarificat de ce vinzi. Ai înțeles ce înseamnă un preț corect. Ai văzut cum prezentarea influențează valoarea. Ai învățat să negociezi fără să te lași condus de emoții. Și, în final, ai ajuns la o decizie asumată. Asta înseamnă control. Poate nu ai obținut maximum posibil, dar ai evitat greșelile care costă cel mai mult: confuzia, amânarea, deciziile impulsive și regretul de după. Ai ales claritatea în locul zgomotului. Indiferent unde te afli acum, la început, în mijlocul procesului sau chiar aproape de final, amintește-ți acest lucru: o decizie bună nu este cea perfectă, ci cea care îți aduce liniște. Piața se schimbă. Opiniile vin și pleacă. Dar ordinea în gândire rămâne. Dacă vei mai vinde sau închiria vreodată, vei ști de unde să încet. Nu cu anunțul, nu cu prețul, ci cu tine. Și dacă, la un moment dat, vei simți nevoia unei perspective externe sau unei confirmări calme, sprijinul potrivit poate face drumul mai ușor. Dar decizia rămâne întotdeauna ta. Închide această carte cu un gând simplu. Nu ai nevoie de noroc ca să vinzi bine. Ai nevoie de claritate, iar acum o ai.